Hello! Pe camerele noastre l-avem acum pe Bogdan Dumitrache, simpaticul Bogdan Dumitrache. Da, norișorul, așa cum îi spune toată lumea, revine, iată, și în acest sezon și mă bucur mult să-l vedem pe camerele noastre cu modelul Citroen C2 VTS. Anul trecut a reușit un loc 2 la 1, anul acesta cu siguranță își dorește mai mult, ușor nu-i va fi, însă cu siguranță va încerca. Îl cunoaștem pe Bogdan, este un pilot foarte ambițios.